Un american se prezintă la ambasada Rusiei, cerând să renunțe la cetățenia americană în schimbul unei ai ruse, fiind speriat că acum 50 de ani homosexualitatea era ilegală, apoi acum 30 de ani a devenit partially frowned upon, acum 15 ani a devenit legală, iar omul nostru se temea că în curând va deveni obligatorie. Cam așa se întâmplă cu investiția în Artificial Intelligence pentru deținătorii de ETF-uri. În iunie 1999, Warren Buffett vorbea la conferința Sun Valley din Idaho despre două industrii care au schimbat fața omenirii, fața lumii, automobilele și aviația, și despre cum amândouă acestea au fost investiții oribile pentru investitori. Warren a scos atunci o listă de 70 de pagini care conținea 2000 de nume de producători de autoturisme care au existat în America. Din 2000 de companii supraviețuiseră 3. Și niciuna dintre ele nu fusese o investiție extraordinară pe acea perioadă de timp. Jeff Bezos, care era și el în sală, a fost atât de uimit, atât de intrigat, încât i-a cerut lui Buffett lista completă cu producătorii care muriseră, care eșuaseră. Sunt Cristian Lobofătu, finanțist cu peste 20 de ani de experiență pe piețele internaționale, antreprenor cu aproape 2 decenii de experiență, am fondat o companie de top 0,1% în România, care are afaceri de 9 cifre, cum spun americanii, și sunt Ironman. Am terminat 10 de triatloane, inclusiv 10 pe distanța de full Ironman. Astăzi vom analiza de ce lecția lui Warren Buffett din 1999 este mai relevantă ca niciodată în contextul mega IPO-urilor din Artificial Intelligence care se pregătesc să intre în indicii pe care urmărim cu toții prin ETF-uri și mai ales ce putem face noi în sensul acesta. Automobilul a distrus industria cailor. Buffett spunea că dacă ar fi trăit pe vremea aceea, ar fi shortat cai în loc să cumpere acțiuni la Ford. Avionul a făcut lumea mai mică. Televiziunea, radioul, internetul. Fiecare dintre aceste industrii a transformat radical felul în care trăim. Totuși, investitorii din aceste industrii au pierdut bani. Nu unii dintre ei, ci marea majoritate. Și de ce se întâmplă asta? Fiindcă atunci când toată lumea vede potențialul unei industrii, unei companii, atunci evaluările explodează. Iar când evaluările explodează, randamentele viitoare se comprimă matematic. Dacă plătești de 100 de ori vânzările pentru o companie, chiar dacă acea companie este extraordinară, ai nevoie de o creștere fenomenală doar ca să nu pierzi toți banii. Din lista aceea de 70 de pagini cu producători auto, doar cu litera M existau 10 de companii dispărute. Marathon, Maxwell, Market, Mitchell, Moon, Metz, toate eșuate. Cele 3 care rămăseseră nu îmbogățiseră pe nimeni în mod special. În aviație, din 300 de producători apăruți între 1919 și 1939, profitul cumulat al tuturor companiilor aeriene de atunci până în 1992 e mai mic de 0. Lecția cheie, care merită repetată din nou și din nou, este că faptul că o tehnologie este revoluționară nu înseamnă automat că ea este o investiție bună, în niciun caz la orice preț. Pot fi două lucruri complet diferite și de aceea, în majoritatea timpului, chiar sunt investiția și compania. Pattern-ul se repetă cu o regularitate aproape comică. De fiecare dată când o temă de investiții devine hot, începând de pe vremea lalelelor, industriile hot pierd bani pentru investitori. Nu trebuie să fii un investitor slab ca să pierzi bani într-o astfel de industrie, ajunge să fii entuziasmat. Dacă vă aduceți aminte acum câțiva ani de cannabis stocks, în 2018-2021, asta era o temă fierbinte. Canada legalizase consumul de marihuana, statele americane urmau unul după altul, toată lumea era convinsă
că investiția în marihuana stocks este the next big thing. Au apărut ETF-uri tematice de cannabis, precum ciupercile după ploaie. Toate astea au pierdut 80-90% din valoare sau există ETF-uri care s-au închis pur și simplu fiindcă au devenit neeconomici. La fel, 3D printing. În 2013-2014 aveam senzația că fiecare casă urmează să dețină o imprimantă 3D. Companii precum Desktop Metal, Markforged, Velo 3D au absorbit 2 miliarde de dolari ca finanțări de tip equity. Capitalizările lor combinate au ajuns sub 250 de milioane de dolari față de cele 2 miliarde absorbite ca investiții. Cel mai recent exemplu sunt companiile SPAC, Special Acquisition Purpose Companies. Dacă nu știți ce sunt, vă explic în două fraze. Aceste companii erau companii goale care se listau la bursă doar prin subscripție publică, atrăgând cash, fără să aibă vreun business, ci având ca singur scop să găsească o companie privată cu care să fuzioneze, oferind astfel acestei companii calea rapidă spre listare, fără scrutinul unui IPO clasic. Între 2020 și 2021, peste 600 de SPAC-uri au fost listate, reprezentând semnificativ mai mult de jumătate, aproape 2/3 din IPO-urile anului, atrăgând în total 210 miliarde de dolari de la investitori. Sponsorii SPAC-urilor, acei manageri care urmau să identifice și să negocieze tranzacțiile cu companiile pe care le-ar fi făcut publice, le-ar fi listat prin acest reverse merger, primeau 20% din acțiuni. Astfel, erau puternic incentivați să închidă rapid orice fel de tranzacție, poate indiferent de calitate, fiindcă aveau puțin skin in the game, de fapt aveau invers de la skin in the game, aveau moral hazard, ei beneficiau de un transfer de la investitori. Celebrități precum Shaquille O'Neal au sponsorizat SPAC-uri și rezultatele au fost exact cum te aștepți. Conform JP Morgan, 90% din SPAC-uri au subperformat bursa, multe dintre ele cu peste 70% underperformance. Michael Sembales de la JP Morgan le-a numit an unmitigated mess for investors, un dezastru total. Companiile de vehicule electrice, producători de mașini electrice, aduse pe bursă prin SPAC, cum ar fi Nikola, s-a dovedit o fraudă. Fisker a dat faliment. Bird Global avea trotinete electrice. Valorează practic zero. Toate astea sunt exemple de industrii hot aduse pe bursă prin mecanisme care simplifică, scurtează, elimină due diligence-ul aferent IPO-urilor. De ce e relevantă povestea asta pentru episodul de astăzi? Fiindcă mecanica și problematica pe care vreau să o tratez este foarte similară în cazul mega IPO-urilor de Artificial Intelligence. Se caută a se construi o cale rapidă pentru piața publică de la companie privată precum OpenAI, Anthropic, SpaceX, la evaluări imense, în moment în care există insideri care au foarte mult de câștigat și foarte puțin de pierdut și prin modificările pe care vreau să le descriu, urmează ca investitorii de retail să fie, cum spun americanii, where the buck stops. SpaceX se pregătește pentru ce ar putea fi cel mai mare IPO din istorie. O evaluare pe care Bloomberg spune că o estimează la 1750 de miliarde de dolari, mai mare decât Meta, mai mare decât Tesla, mai mare decât listarea Saudi Aramco. Dar lucrurile se complică, fiindcă Elon Musk a fuzionat SpaceX cu xAI, compania de Artificial Intelligence. Probabil pentru că xAI arde 1 miliard de dolari pe lună, în timp ce SpaceX este o firmă profitabilă și care are un balance sheet destul de bun. Fuziunea permite deci folosirea bilanțului SpaceX pentru a subvenționa costurile lui xAI. De la începutul anului acesta, 6 dintre fondatorii xAI, aduși de la Google, de la DeepMind, au părăsit SpaceX. E greu să justifici o primă de Frontier AI când oamenii care au construit modelul
părăsesc clădirea. OpenAI, Anthropic și ele se grăbesc să se listeze, fiind într-o cursă contra cronometru. Cine se listează primul va capta cel mai mult capital din piața publică. Iar piața publică suntem, din păcate, noi, investitorii în ETF-uri. Dacă aceste companii reușesc, așa cum își propun, să forțeze includerea acțiunilor lor în mari indici, precum S&P 500, Nasdaq 100, MSCI World, atunci fiecare dintre ETF-urile care urmărește acești indici va fi forțat să cumpere la orice preț acțiunile acestor companii. Ce înseamnă asta practic? Dacă nu vrem să fim forțați să cumpărăm IPO-urile astea la evaluări stratosferice, trebuie să avem acces la ETF-uri care să nu fie ponderate după capitalizare, ci dimpotrivă, equal weight, sau ETF-uri suficient de largi încât impactul să fie neglijabil. Pentru asta e important să ai un broker care să ofere acces larg la o gamă foarte mare de ETF-uri, nu la doar cele clasice. Dacă traducem acest lucru în instrumente concrete, deschiderea unui cont la Freedom24, brokerul pe care îl folosesc, oferă acces la un univers larg de ETF-uri unde aceste diferențe structurale pot fi investite direct. De exemplu, ETF-uri Equal Weight, precum EWSP, care urmărește indicele S&P Equal Weight, sau IEWQ, care urmărește Nasdaq 100 Equal Weight, sau MWEQ, care urmărește MSCI All World, dar în variantă Equal Weight. Ceea ce contează nu e neapărat catalogul de produse, ci faptul că acesta reprezintă moduri diferite de a exprima aceeași decizie. Dacă vrei ca randamentele tale să fie generate de un număr mic de companii mari sau de o distribuție mai largă de contributori. Freedom24, sponsorul acestui videoclip, oferă acces direct la peste 3600 de ETF-uri, inclusiv fonduri Equal Weight, MSCI All Countries World Index și alte instrumente de nișă care sunt greu de găsit pe alte platforme. Asta cu o structură de prețuri clară și transparentă, fără costuri ascunse și fără ca brokerul să tranzacționeze împotriva ta. Freedom24 e un broker european, autorizat MiFID, reglementat de Cyprus Securities and Exchange Commission și face parte din Freedom Holding Group, o firmă listată la Nasdaq cu o capitalizare de piață care a depășit 11 miliarde de dolari în 2025. Pentru investitorii români, un aspect practic important este că Freedom24 procesează formularul W8BEN, ceea ce înseamnă că beneficiezi de rata de impozitare din Tratatul de Evitare a Dublei Impuneri de 10%. Impozit pe dividende în loc de 15 sau 35. Deși nu pare mult, în timp diferența se adună semnificativ. Începând cu 1 martie 2026, clienții din România beneficiază automat de comisiuni zero pentru tranzacționarea acțiunilor și ETF-urilor pentru conturile deschise până la 31 august 2026. Comision care e valabil 12 luni sau 240 de tranzacții. Mi se pare suficient pentru a testa strategiile despre care vorbesc, fără ca taxele să influențeze rezultatele. Accesează linkul din descriere Freedom24 Club/CristiLogo80 și deschideți cont. Un proces gratuit, 100% online, care durează poate 10 minute. Testează platforma și, dacă ți se potrivește, poți primi până la 20 de acțiuni gratuite, fiecare în valoare de până la $800. Trebuie să citești termenii și condițiile. Acest conținut sponsorizat de Freedom24, investițiile implică întotdeauna riscul pierderii capitalului, iar performanțele trecute nu garantează rezultate viitoare. Comisionul zero se aplică doar tranzacțiilor cu ETF-uri și acțiuni. Pot apărea alte taxe suplimentare, iar oferta e disponibilă doar în anumite regiuni. Acum, dacă știm cum putem să investim alternativ, hai să înțelegem de ce ne ferim. Aici ajungem la elefantul din cameră pe care majoritatea preferă să-l ignore. Nu e deloc clar că modelul de business al companiilor de AI este sustenabil sau că va putea vreodată să facă profit la scara necesară pentru a justifica evaluările de astăzi, plus capex-ul pe care continuă să îl angajeze. Este o vorbă veche în business că dacă tu plătești $10 ca să cumperi ceva și îl vinzi cu 9, nu poți recupera diferența asta din volum. Totuși, ăsta pare a fi
exact planul de business al industriei AI în momentul de față. Să ne uităm un pic la cifre. OpenAI în 2024 a cheltuit 2 dolari și 25 de cenți pentru fiecare 1 dolar de venituri. Doar costul de compute pentru antrenarea modelelor depășește întreaga cifră de afaceri din subscripția companiei. Lucrurile se accelerează în direcția greșită. În al treilea trimestru din 2025, conform datelor raportate de Microsoft, care deține o parte semnificativă din OpenAI, compania aceasta a pierdut 12 miliarde de dolari într-un singur trimestru. Deutsche Bank estimează un cash flow negativ cumulat de peste 140 de miliarde de dolari între 2024 și 2029. Notând elegant că niciun startup în istorie nu a operat cu pierderi la asemenea scară. We are firmly in uncharted territory. XAI, compania lui Elon Musk, arde 1 miliard de dolari pe lună, la venituri de 43 de milioane pe trimestru. Conform exemplului de mai devreme, cheltuie 30 de dolari ca să facă 1. Anthropic face pierderi de 5 miliarde jumătate în 2024 și se așteaptă să piardă măcar 3 miliarde în 2025, deși veniturile au crescut de la 87 de milioane la 7 miliarde. Creșterea este absolut spectaculoasă și este insuficientă pentru a opri hemoragia. Doar costurile de inferență au crescut cu 23% mai mult decât s-a așteptau, reducând dramatic gross margin-ul cu care operează compania. Nu este aici vorba doar despre companiile care construiesc modele. Companiile care construiesc pe baza acestor modele pierd și ele bani la scară similară. Cursor, poate cel mai popular tool de coding AI, trimite 100% din veniturile sale către Anthropic, fiind deci complet neprofitabil. Perplexity, motorul de căutare cu AI, a cheltuit 164% din venituri pe API-urile de la AWS, Anthropic și OpenAI. Este o pierdere generalizată pe fiecare nivel al lanțului. Să fim corecți. Costul per interogare la LLM-uri scade rapid. Performanța echivalentă cu GPT-4 costă 20 de dolari pe milion de tokeni. Astăzi avem un cost de 50 de cenți, o scădere de poate 50 de ori. Gartner prognozează încă 90% de scădere până în 2030. Dar există două probleme fundamentale cu argumentul că în viitor o să fie mai ieftin. Chiar dacă costul pe query scade, fiindcă numărul de interogări crește masiv, Google raportează o creștere de 50 de ori în volumul de token dintr-un singur an, costurile totale continuă să crească accelerat. În timp ce costul de inferență scade, modelele frontier devin din ce în ce mai mari, mai complexe și deci mai scumpe și de antrenat și de operat. OpenAI a semnat contracte de compute de 1,4 trilioane de dolari pe următorii 8 ani, care va să zică costul pe unitate scade, dar cheltuiala totală explodează. Ceea ce tot nu este ceea ce îți dorești să auzi ca investitor. Dacă facem o comparație cu modelele tech tradiționale, când folosești Google Search, costul marginal al unei interogări este literalmente zero. Meta se află într-o situație similară. Fiecare utilizator nou vede reclame fără un cost semnificativ adițional pentru Meta. Netflix plătește o dată pentru conținut și îl servește la milioane de utilizatori. În cazul LLM-urilor, fiecare interogare costă putere de calcul și e ca și cum ai deschide un restaurant în care fiecare client adițional necesită un bucătar nou. Avem, pe de o parte, companii cu evaluări de sute de miliarde, costuri de operare de miliarde pe lună, pierderi care depășesc veniturile cu factori de 2, 5, 30 de ori și un model economic care nu scalează ca platformele tech. Toate aceste companii se bat să intre rapid în ETF-urile noastre. Partea cu adevărat insidioasă, care personal m-a determinat să fac acest episod, este faptul că nu aceste companii se vor lista la evaluări mari, ci felul în care încearcă să modifice din mers, să manipuleze regulile
pentru a-și asigura includere rapidă în indici și deci accesul implicit la trilioane de dolari de flows din fondurile care fac passive indexing. Conform Reuters, SpaceX a pus drept condiție pentru a se lista la Nasdaq ca indicele Nasdaq 100 să includă acțiunile SpaceX în maximum 15 zile de la listare. Normal, regula cerea un an întreg de price discovery, care va să zică un an în care piața să își formeze o opinie informată despre valoarea reală a companiei. SpaceX vrea 15 zile. Și nu e doar Nasdaq. Bloomberg raportează că S&P și Dow Jones iau în considerare schimbări istorice de reguli pentru a accelera includerea SpaceX sau a altor IPO-uri similare în S&P 500, indicele la care sunt legați 24 de trilioane de dolari. Să înțelegem un pic mecanica. SpaceX plănuiește să listeze mai puțin de 5% din acțiuni, un low float IPO. Când oferta este minusculă și cererea e enormă, prețul explodează. Odată cu includerea în indici, fiecare ETF care urmărește acel indice, plus toate fondurile mutuale care urmăresc acest indice, sunt forțate să cumpere la orice preț. Fondurile astea nu au discreție. Ele cumpără obligatoriu ce este în indice. Cum spunea Patrick Boyle citându-l pe George Noble, multiplicatorul de 5 times float propus de Nasdaq pentru ponderarea SpaceX este pur și simplu o manipulare structurală fără rușine. Practic, fiecare fond de pensii și fiecare ETF devine liquidity pentru insiderii SpaceX. Problema nu este ipotetică. În mod deosebit, Financial Times raportează că underwriterii pentru IPO-ul SpaceX pregătesc clauze speciale diferite de practica uzuală, care dimpotrivă să le permită insiderilor să descarce în IPO. Ben Felix, directorul de investiții de la PWL Capital, citează o lucrare din 2025 care arată că există hedge funds care fac front-running la IPO-uri, cumpără înainte de includerea unei companii în indice, știind că fondurile pasive vor fi forțate să cumpere ulterior la un preț mai mare. Autorii numesc asta o taxă fantomă plătită de investitorii în fondurile index, cum ar veni bișnița cu biletele de concert. Numai că biletele sunt plătite la suprapreț, aici plătim cu acțiunile noastre din ETF-uri. O altă lucrare estimează că timingul forțat generează o pierdere de performanță între 47 și 70 de basis points pe fiecare an. O jumătate de procent pe an pe care îl pierzi sistematic fiindcă fondul tău pe un indice e forțat să facă market timing prost. Profesorul Jay Ritter a analizat 11 IPO-uri din istorie care au fost low float, cu floatul, numărul de acțiuni oferite public sub 5%. În același timp, combinându-se această caracteristică a IPO-urilor cu venituri, cu evaluări foarte mari. 10 din 11 din aceste exemple au subperformat piața în următorii 3 ani de zile, cu o medie de 50% sub prețul din ofertă. Dacă SpaceX ar atinge valoarea de 1,75 trilioane de dolari, ar avea un raport price to sales de peste 100. În timp ce astăzi cel mai mare price to sales din S&P 500 este al unei alte companii supraevaluate, Palantir, la 70x. Iar indicele în ansamblu, cu Palantir înăuntru, se tranzacționează la 3x. Dacă și tu, ca și mine, ești un investitor care crede că AI-ul este supraevaluat ca investiție și te gândești, ok, n-am să cumpăr aceste acțiuni nici la IPO și nici o vreme după, nu ești safe. Dacă deții ETF-uri market cap weighted, adică ponderate în funcție de capitalizările de piață ale companiilor care constituie indicele, cum de altfel sunt majoritatea ETF-urilor super populare, companiile gigant care vor ajunge pe piață automat vor fi incluse și în portofoliul tău. Și chestia asta ar trebui să te îngrijoreze. S&P Global a calculat că doar SpaceX, OpenAI și Anthropic ar constitui aproape 3% din indicele S&P World la capitalizarea lor conform formulei, ceea ce ar însemna cât întreaga Canada.
Avem deja Magnificent Seven, unde 7 companii au 40% din S&P 500, un nivel record care depășește concentrarea din vârful bulei.com. Gândiți-vă ce se întâmplă dacă adăugăm încă 3 sau 5 mega companii. În loc de Magnificent 7, o să avem Magnificent 10, Magnificent 12, iar diversificarea din ETF-urile noastre devine o iluzie. Din 500 de companii pe hârtie, jumătate din bani sunt în 10 companii tech. Numeroase lucrări academice demonstrează un lucru simplu, dar foarte puternic. Evaluarea la care intri într-o investiție determină în mare măsură randamentul pe care îl vei obține în următorii 10 ani. Relația este inversă. Cu cât plătești multipli mai mari, cu atât randamentele viitoare sunt mai mici. E o opinie, e matematică demonstrată empiric pe sute de ani de date. Apollo a publicat recent o analiză care arată că, la nivelul actual de evaluare al S&P 500, randamentul așteptat pe următorii 3 ani este mult sub media istorică. Cine a investit în S&P 500 în anul 2000 la vârful bulei.com a așteptat până în 2013 ca să înceapă să facă bani. După vârful precedent al Dow Jones din 1964, a durat 17 ani ca acest indice super faimos să depășească valoarea atinsă în 64. În acest context, există propuneri sau mașinațiuni care să rezulte în adăugarea unor companii cu price to sales de 100x în indicii pe care îi urmărim cu toți. E ca și cum ai invita la masă pe cineva care comandă cel mai scump vin, fără să se uite în meniu, și apoi toată masa împarte nota de plată. Ce facem? Am menționat mai devreme că avem niște alternative. E nevoie de un broker cu acces la ETF-uri diverse și hai să ne uităm concret la câteva exemple. Nu trebuie să emigrăm, să părăsim lumea ETF-urilor, ci doar să le alegem mai bine. În primul rând, soluția numărul 1 sunt ETF-urile Equal Weight. În loc de S&P 500 ponderat după capitalizare, unde Apple, Microsoft, Nvidia domină, poți să alegi S&P 500 Equal Weight, unde fiecare companie are aceeași pondere, 0,2%. Chiar dacă SpaceX intră în indice, impactul asupra portofoliului va fi neglijabil. Dar ce facem cu performanța? Ei bine, versiunea Equal Weight a S&P 500 a bătut versiunea Market Cap Weighted cu o medie de 1 punct procentual pe an de la înființare. În termeni absoluți, din 1990, diferența de randament este de 740%. Sunt perioade clare în care Equal Weight a dominat. Dar există și perioade, evident, în care Market Cap Weight, fiind ajutat de Magnificent Seven, s-a desprins pozitiv. Acum, din 2023 și până în 2025, Market Cap Weight a bătut Equal Cap cu cea mai mare marge din 1971 până astăzi. După părerea mea, ăsta este exact semnalul care precedează o revenire a Equal Weight, reversion to the mean. Am vorbit și anul trecut despre această strategie ca metodă de protecție contra supraevaluării Magnificent Seven și observația de atunci rămâne valabilă. În momentele de cădere, Equal Weight a căzut mai puțin și a recuperat mai repede. O altă soluție este să alegi ETF-uri cu și mai multe companii. Dacă alegi ETF-uri atât de largi încât nicio companie nu poate să domine, cum ar fi MSCI All Countries World Index, care are peste 2800 de companii, asta o să-ți dilueze influența oricărui o singură companie. Chiar dacă SpaceX intră cu o pondere de 1%, e mult mai puțin decât ar avea într-un S&P 500 concentrat. Soluția a treia este să investești în ETF-uri de tipul restul lumii, cum ar fi ex-US, sau fonduri care urmăresc strategii de genul quality minus junk, sau fonduri care urmăresc cash flow. Fiecare dintre aceste strategii ar exclude mega IPO-urile din AI. Să recapitulăm. Nu spun că AI-ul nu va schimba lumea. Probabil că o va face. Chiar a făcut-o deja. La urma urmei și eu folosesc zilnic diverse unelte artificial intelligence. Uneori sunt surprins de rezultatele spectaculoase pe care le generează. Ceea ce spun este însă că o tehnologie revoluționară și o investiție bună sunt două lucruri complet diferite.
Buffett ne-a arătat, ne-a ilustrat asta cu avioanele, cu autoturismele, am văzut-o noi cu Bula.com, cu cannabis, cu 3D printing și mai recent cu SPAC-urile. Spun că atunci când fondatorii și bursele lucrează în mod activ ca să schimbe regulile jocului pentru a-și asigura includerea în indici, trebuie să ne punem întrebarea cui folosește asta. Și răspunsul e evident că nu investitorului în fondurile index. Spun de asemenea că atunci când OpenAI cheltuiește $2,25 pentru a produce $1, XAI cheltuie $30 ca să facă 1 și Deutsche Bank spune că niciun startup nu a operat cu pierderi atât de masive, e poate momentul ca aceste companii să nu fie adăugate cu forța în ETF-urile noastre. Poate nu astăzi e ziua când am vrea să le cumpărăm. Avem, deci, însă, din fericire, niște alternative. ETF-uri equal weight, ETF-uri super diversificate, unele fonduri care evită IPO-uri, strategii care automat exclud acest tip de investiții. Nu trebuie să acceptăm pasiv că portofoliul nostru va fi exit liquidity pentru Silicon Valley. E greu să faci predicții, în special despre viitor, dar e destul de ușor să observi când cineva încearcă să-ți vândă ceva prea scump. Dacă ți-a plăcut acest episod, ajută-mă răspândind vorba. YouTube apreciază foarte mult dacă share-uiești clipurile cu persoane care ar putea beneficia de pe urma conținutului meu și dacă apeși like și subscribe. Sugerez să vizitezi Freedom24 Club/CristiLogo80 să vezi dacă ți se potrivește platforma. Dar și să apeși butonul de subscribe pentru a ajuta algoritmul să-ți arate și alte clipuri viitoare și din trecut. Dacă vrei să aprofundezi subiectul evaluării investițiilor, îți recomand clipul meu despre cum îți faci o teză de investiții și cum poți analiza dacă o investiție a fost inteligentă sau nu, ceea ce nu se face după răspunsul la întrebarea a crescut sau nu acea acțiune după ce am cumpărat-o.